Bună ziua, dragii mei, bine v-am regăsit! Astăzi vom discuta despre candidoza vaginală, o infecție fungică produsă cel mai frecvent de ciuperca Candida albicans, o ciupercă care poate trăi alături de alte microorganisme în tubul nostru digestiv, pe piele și pe mucoase, inclusiv la nivelul florei vaginale. Este o infecție fungică extrem de frecventă în rândul femeilor. Această infecție provoacă iritație, scurgeri și pruriti sau mâncărimi intense la nivelul vaginului și vulvei. Infecția vaginală cu Candida afectează aproximativ 75% dintre femei la un moment dat în viață, iar multe dintre ele experimentează cel puțin 2 episoade de candidoză. O infecție fungică nu este considerată o infecție cu transmitere sexuală, chiar și femeile care nu au avut activitate sexuală putând dezvolta candidoze vaginale. Există un risc crescut de a dobândi această infecție fungică la începutul vieții sexuale regulate și există de asemenea unele dovezi că infecțiile pot fi asociate cu contactul sexual oral-genital. În mod normal, flora vaginală este formată din bacterii și ciuperci care se află într-un echilibru. Lactobacilii, aceste bacterii benefice din flora vaginală, producând acid care menține sub control creșterea ciupercilor, inclusiv a Candidei albicans, care face parte, așa cum am spus, din flora normală a tractului genital feminin. Totuși, când acest echilibru este perturbat, de obicei în urma consumului de antibiotic sau în cazul în care scade imunitatea, Candida va crește și se va înmulți exagerat. Există așadar o serie de factori de risc pentru apariția candidozei vulvovaginale. Printre aceștia, așa cum am spus, se numără administrarea de antibiotice, care reduce cantitatea de lactobacili de apărători naturale ai vaginului și modifică pH-ul vaginal. Sarcina este un alt factor de risc, diabetul zaharat necontrolat, deficiența sistemului imunitar sau administrarea de contraceptive orale, precum și administrarea de terapie hormonală, care cresc nivelurile de estrogen. Ceea ce vreau să rețineți este faptul că absorbantele și tampoanele intravaginale, legeria strâmtă și purtarea îndelungată a slipului umed, precum și o toaletă neadecvată a zonei intime, ar putea modifica pH-ul vaginal și echilibrul microorganismelor de la nivelul vaginului, facilitând astfel apariția acestei afecțiuni. Simptomele infecției cu Candida pot fi de la ușoare la moderate. Așa cum am spus, pruritul sau mâncărimile, iritația la nivelul vaginului și vulvei, senzație de arsură, în special la contactul sexual sau în timpul urinării, leucorea caracteristică, adică o scurgere groasă, albicioasă, fără miros, cu aspect brânzos, acestea fiind cele mai frecvente manifestări ale candidozei vulvovaginale. Pe lângă acestea, mai putem constata erităm sau înroșire a zonei și edem sau umflare a vulvei, durere vaginală, raș sau erupție vaginală și scurgere vaginală apoasă. Candidoza vaginală severă sau recidivantă intră în discuție atunci când pacienta prezintă simptome și semne severe, precum înroșire extinsă, edem și prurit care determină fisuri, crăpături la nivelul vulvovaginal sau ulcerații, în cazul în care pacienta are mai mult de 4 episoade de infecții pe an, în cazul în care este produsă de un tip mai puțin specific de ciupercă, la pacienta însărcinată, la pacienta cu diabet necontrolat sau la pacienta care are un deficit imunitar, fie din cauza unor medicamente, fie din cauza unor afecțiuni, cum ar fi infecția cu HIV. Așadar, candidoza este cea mai frecventă infecție care poate să apară în timpul sarcinii. Ea se dezvoltă ca urmare a unui nivel crescut de estrogen în organism, însă fără să afecteze fătul sau sarcina. Totuși, dacă la naștere mama prezintă o infecție cu Candida, este posibil să o transmită sârharului. În cazul acestuia, infecția se manifestă în special la nivel bucal sau esofagian. Diagnosticul de candidoză este unul foarte ușor,
care se bazează pe semnele clinice și pe aspectul leucoreei și este confirmat prin examenul microscopic al secreției vaginale, care poate evidenția ciuperca. Se mai poate face de asemenea cultură pentru stabilirea diagnosticului. În general, pH-ul secrețiilor vaginale este acid, fără a prezenta un miros anume. Pentru a reduce riscul de infecții vaginale fungice, este necesar să purtăm lenjerie din bumbac, fără fire sintetice, iar pantalonii care stau prea strânși pe corp și nu lasă pielea să respire, trebuie evitați. De asemenea, trebuie să evităm spălăturile vaginale care îndepărtează unele dintre bacteriile normale din vagin și care ne protejează de infecții. Produsele feminine parfumate, inclusiv gelurile spumante de duș, absorbantele și tampoanele interne parfumate, trebuie evitate. Trebuie să evităm băile fierbinți și foarte fierbinți. Să folosim antibioticele doar dacă este necesar și tot timpul folosind o protecție cu un probiotic. Să nu folosim haine ude pe perioade lungi, precum costum de baie sau echipament cu care mergem la sala de fitness. În timpul menstruației trebuie schimbat des absorbantul sau tamponul. Dacă pacienta prezintă diabet, trebuie să-l țină sub control și să-și măsoare regulat glicemia. Iar după ce se folosește toaleta, ștergerea trebuie să fie dintotdeauna dinspre față spre spate. Tratamentul infecțiilor fungice depinde de severitatea și afectarea acestor infecții. În cazul episoadelor cu simptome ușoare spre moderate, medicul recomandă terapie vaginală de scurtă durată, care presupune administrarea de medicamente antifungice timp de 1-3 zile, care de obicei vor vindeca infecția. Medicația antifungică este disponibilă sub formă de creme, unguente, tablete sau ovule. De asemenea, poate recomanda medicamente orale în doză unică. Medicul poate prescrie o astfel de terapie, în special la femeile care nu sunt însărcinate. Pentru a gestiona simptomele mai severe, medicul poate recomanda repetarea dozelor la distanță de câteva zile. Dacă simptomele sunt severe sau pacienta prezintă episoade de infecții fungice frecvente, medicul poate recomanda terapie vaginală pe termen lung, o terapie care să poată fi administrată zilnic timp de 2 săptămâni, ulterior urmată de o perioadă de absență a terapiei și reluarea acesteia. Și de asemenea, medicul poate recomanda medicație orală multidoză, adică repetarea dozelor de medicament luat pe cale orală după un anumit interval de timp. În cazuri extrem de rare, o candidoză netratată poate pătrunde în sânge. Vorbim atunci despre candidoza invazivă și se poate ajunge astfel la afectarea unor organe vitale, precum plămâni, ficați sau valve cardiace. Frecvent însă nu este nevoie de tratament de lungă durată și nici de tratamentul pacientului, partenerului. Totuși, dacă ai o candidoză vaginală recurentă, medicul ar putea recomanda tratarea partenerului dacă acesta prezintă și el semne de infecție genitală. Dar despre infecțiile cu bolile cu transmitere sexuală și tratamentele acestora vom discuta în alte videouri. Vă mulțumesc pentru atenție, vă rog să mă urmăriți în continuare pentru alte subiecte și să le urmăriți pe cele pe care deja le-am dezbătut. Și nu uitați, înainte de a părăsi canalul, să dați un like, un share și un subscribe. Zi bună!